Every time you find yourself here, it's because you chose to come back. Hai să vorbim de Severance, pentru că serialul ăsta m-a trecut prin toate stările și foarte puține seriale au reușit să facă chestia asta, pentru că eu oricum nu sunt genul de om care să zică, bă, ok, azi mă la serialul ăsta. Nu. Eu sunt genul de om care se uite foarte greu la seriale. Și credeți-mă, cred că început undeva la peste 10 seriale și probabil pe niciunul n-am terminat în momentul de față. Adică, gândiți-vă că eu stau pe Ted Lasso de 2 săptămâni și nici măcar n-am terminat sezonul 1. Adică, da, și Ted Lasso e un easy watch, you know? Dar da, așa sunt eu cu serialele. Mereu am rămas blocat după un sezon, 2, 3 și apoi uit de el și poate revin peste câțiva ani sau poate nu. Așa s-a întâmplat. Efectiv, la Game of Thrones m-am lăsat la ultimul sezon, ultimele 2 episoade. Nu m-am uitat la ultimele 2 episoade. Oricum, nu merita să mă uit pentru că e o mizerie. Game of Thrones, ultimele 2 sezoane e efectiv o mizerie, dar da, asta e ce pot să zic, dar Severance nu e așa. Cum așa, ca să facem treptat să vorbim serialul ăsta, o să încep cum am început eu să mă uit la Severance, păi mereu la poveste, actori, cinematografie, muzică și tot ce mi-a plăcut mie. Dar eu am început să mă uit la Severance din cauza unui prieten, Andreas, bravo. Adică eu știam de serialul ăsta de ceva timp, știam de când a apărut, dacă nu mă înșel, pentru că da, urmăresc mulți revieweri și toată lumea vorbește de Severance, like, let's be for real. Nu am auzit pe nimeni din state sau din afară care să nu zică, bă, ai văzut Severance, bă, ce bun e Severance, nu știu ce. Și da, I got the idea, înțelegeam un pic din plot, dar niciodată nu cream că o să zic, bă, da, nu știu, eu nu o să mă uit. Mereu era acolo în listă, știi, și am zis, bă, într-o zi o să mă uit, dar niciodată nu am dat play pentru că mi se părea a fi un hard watch și e un hard watch pe locuri, dar îi merită. Aia încerc să zic. Cu toate că poți să zici, da, dar nu e genul meu de serial, nu e subiectul pe care aș vrea să-l văd într-un serial sau ceva în genul. Omule, uită-te. Pentru că o să-ți schimbi percepția totală despre cinematografie și despre actorie și despre ce poate să facă un serial cu doar câteva episoade. Deci, da, it's a must watch. Acum, hai să vorbim de serialul în sine. Ne prezintă o companie corporatistă, something like that, și de obicei acolo se angajează oamenii care au niște traume în viață. De exemplu, dacă eu am o traumă și vreau să scap de trauma respectivă, cel puțin pentru 8 ore pe zi, mă duc să mă angajez acolo. Poate te întreb de ce mergi să te angajezi acolo. Păi simplu. Compania aia are un subteran și dacă cobori acolo să lucrezi, pe scurt îți bag un chip în cap și de fiecare dată când mergi să lucrezi acolo subteran, ți-l activează și practic creează o persoană nouă pentru tine, ca să zic așa. Adică o să fie un ini și un outie. Ini e persoana care merge la lucru și stă acolo și lucrează 8 ore pe zi și outie e persoana de afară care trebuie să se ocupe de taxe, casă, mâncare, apă și toate astea. Și inițial am zis, băi, e o idee complicată, dar original în același timp. Poate fi interesant și ghiși ce, a fost mai mult decât interesant. Și totul se complică când, la un moment dat, angajații de la nivelul ăla încep să se întrebe, ok, dar noi ce lucrăm aici? Pentru că nici măcar iniurile nu știu ce lucrează, da, păi autiurile. Și zice mai ok, dar vreau și eu să știu ce viață am în afara companiei. Vreau și eu să știu ce viață poate să ducă un ini dacă iese afară cumva. Și tot felul de întrebări. Și la un moment dat apare o colegă nouă pentru aceste personaje care lucrează la subteran și când apare tipul asta nouă, totul se complică pentru că ea e printre primii care vrea să se împotrivească, zică ceva în genul, nu, eu nu vreau să lucrez aici, nu știu de ce, autiul meu m-a pus aici, dar eu vreau să plec de aici. Interesant și de acolo urmărim toate aceste personaje, cum se țin după ea sau, da, cum poate o ia ca exemplu, dar nu vă îngrijorați, nu o să urmăriți serialul ăsta doar pe partea de interior în job, gen ca și Ini, o să observați multe detalii și afară, ca și Auti, o să se întâmple o grămadă de chestii. Nu... Serialul îți dă un pic să respiri, dar nu foarte mult. Știe când să-ți arate detalii și știe când să o iei mai ușor. Cam asta e povestea din Severance. E genul de serial în care mereu e ceva mister. Nu prea am urmărit genul de seriale, ca să fiu sincer. Eu am fost foarte basic la viața mea cu seriale, adică Prison Break, Game of Thrones, Breaking Bad, Better Call Saul și eu sunt genul de om care până în ziua de azi laudă Better Call Saul pentru că, sincer, e cel mai bun scris serial ever.
până acum. Sau... nu, Better Call Saul e scris mai bun. Dar, în fine, și ăsta e un masterpiece. Serialul ăsta nu se grăbește în a-ți da răspunsuri. Și am văzut foarte puțin seriale de genul ăsta. Am văzut poate un serial de la Mike Flanagan și nu mă refer la The Haunting of Hill House sau cum se numește, celălalt, care e tot pe Netflix. Ăla e un serial și mai slow decât ăsta și n-am avut răbdare cu el. L-am oprit după 2 episoade. Ăsta, în schimb, m-a ținut, pentru că Andreea era acolo și zicea, ok, hai, ne uităm, eram și eu la un moment dat, ok, hai că ne uităm. Și, prin simplul fapt de ce, e pentru că îmi plac personajele și toată substanța pe care o oferă serialul. Adică, eu sunt genul de om care se poate apuca de niște cărți sau se poate apuca de un film sau un serial dacă personajele sunt construite cum trebuie. Dacă nu sunt, atunci îmi pare rău, nu pot. Nu pot pentru că mi se pare că nu-ți pasă de filmul tău sau de cartea pe care ai scris-o, de serialul pe care îl faci. Dacă tu nu creezi un personaj cum trebuie, you're out, buddy. Pentru că nu poți să am o conexiune cu filmul dacă n-ai un personaj care să fie plăcubil, știi? Adică, poate e o problemă de-a mea, dar let's be for real, trebuie să ne focusăm pe personaje mai mult ca să oferim o poveste mai bună. În serialul ăsta avem niște personaje foarte colorate și cumva nu avem o pauză din a afla chestii despre ele. Pentru că, vă zic o chestie înainte să vorbim de personaje, ți se pare că sunt atât de multe încât o să zici da, nu cred că o să fie destul timp să le dezvolte pe toate, că până la urmă îți doar 2 sezoane deocamdată, știi? Deci eu asta mi-am imaginat. Dar o să fiți atât de surprinși cu fiecare episod care trece, vă promit. Deci n-aveți cum să dați greș, să zici, dar personajul ăsta nu o să funcționeze, ceva nu e ok. Pentru că asta am zis eu în mintea mea legat de un personaj de care o să vorbim imediat. Și ghiciți ce, ajunge să fie printre preferații mei în sezonul 2. Deci da, ok, hai să începem cu personajele. Avem în rolul principal pe Adam Scott, ce joacă pe Mark Scout. Nu prea știu, nu sunt familiar cu mai niciun actor de aici, îi știu doar pe vreo 2 așa mai bine, dar, de exemplu, pe Adam Scott tot l-am mai auzit prin filme sau așa mai departe, dar niciodată nu m-a interesat să văd exact ceva specific de la el, până acum. Pentru că rolul pe care îl joacă în Severance e absolut genial. În același timp, nu pot zic că e personajul meu preferat, pentru că e genul de personaj care, îl urmărim tot timpul, pentru că el e personajul principal. În 75% îl urmărim doar pe el, ăla de afară, și pe restul nu prea. Că, cum am zis, serialul nu se întâmplă doar în interior, se întâmplă și afară. Și când te gândești că, e un in și un out, trebuie să fie diferiți, nu? Asta ți zice tu, că, trebuie să aibă caractere diferite, dar nu. Au unele schimbări. De exemplu, el când merge înăuntru, face o tranziție extraordinară din trist devine fericit, că ia lucru, nu știu ce. Și apoi când iese afară din fericit se face trist. Și e o tranziție foarte mișto când te uiți și zici, ok, dar ce bine joacă omul ăsta. Dar au unele lucruri care se aseamănă foarte bine. De exemplu, amândoi sunt enervanți, sunt încăpățânați. Și la un moment dat ești mai genul, ok, dar te rog, personajul realizează că dacă tu accepti și nu te mai încăpățânezi, o să termine totul mai bine, știi? Gen, acceptă chestia asta. Dar nu se întâmplă pentru că, așa e scris personajul și trebuie să accepti chestia asta. De-aia nu-i preferatul meu, dar crește pe parcurs, mai ales la final de sezonul 2, crește. Foarte bun rolul lui, dar, din nou, nu e preferatul meu. Apoi avem unul dintre personajele mele preferate, avem pe Brit Lower, și o joacă pe Heliar. Mi-a plăcut de ea încă de la început, pentru că, cum am zis, legat de poveste, e personajul ăla care cumva se împotrivește și se opune legat de companie și nu vrea să lucreze acolo și vrea să plece. Cam asta afli despre ea în sezonul 1, știi? Cum ea doar se împotrivește, nu prea afli de detalii despre ea. În mare parte despre toți afli câte ceva, măcar câte un pic, dar despre ea doar atâta știi. Și că e roșcată și arată bine. E foarte bună, oricum, joacă rolul foarte bine, dacă știi ce vreau să zic. Dar apoi, spre final, afli de ce nu știi atâtea detalii despre ea, la final de sezon mă refer. Și apoi cumva personajul ei tot crește și observ ce character development poate să aibă personajul ăsta. E unul dintre preferatele mele, pentru că e jucată foarte bine, emoțiile ei, stările ei, o vezi pe ochi. Ea e genul de personaj care zâmbește cu ochii și o face atât de bine. Te face să te îndrăgostești de personajul ei pentru că
poate să aibă o conexiune diferită cu atâtea personaje și știe să meargă de la nervoasă la supărată, de la supărată la fericită și nu e singura care face asta în serial, cum am zis că există diferențe între unii și alții, dar de fiecare dată când o vedeam că zâmbește, eram ceva genul, ok, femeia asta e o actriță extraordinară sau efectiv personajul scris atât de bine încât n-are cum să dea greș, dar aș merge pe prima variantă. Pentru că, nu o știu, sincer n-am văzut-o nicăieri altundeva, dar nice, foarte bine. Apoi avem pe Zack Sherry. Ăsta e personajul ăla de care voiam să zic că mi se părea că nu o să fie dezvoltat absolut deloc, dar ghiciți ce? Au ajuns aproape să fie unul dintre personajele mele preferate pe sezonul 2. Îl joacă pe Dylan și inițial când îl vezi în primele episoade din sezonul 1, ești ceva genul, asta e genul de personaj în care o să râzi că e graț și că atâta știe să facă. Pentru că da, la început tot ce îți prezintă serialul despre el e că el merge la lucru, că îi place să primească tot felul de premii, că la angajatul lunii sau ceva în genul. Bine, merge la lucru, că lucrează acolo, că nu el ia decizia că merge la lucru, autiul lui ia decizia. Anyway, revenind. Și cam asta afli despre el la început, dar cumva, din nou, personajul lui crește și îl vezi în niște situații în care nu te așteptai că o să-l vezi. Adică, mai ales în sezonul 1 la final sau sezonul 2, ești ceva în genul, cum? Cum s-a întâmplat ca grasul ăsta de care eu efectiv râdeam, că nu o să fie dezvoltat și probabil o să-mi bat joc de el tot sezonul sau ceva în genul, a ajuns să fie atât de bine construit și să fie în același timp și partea de umor a serialului. Pentru că cam el face parte din umor, ca să zic așa. Bine, el și încă un personaj, dar personajul ăla e mai dark-ish, ca să zic așa. Apoi avem încă un personaj jucat de John Turturro, ce joacă pe Irving, ceea ce absolut genial. Îmi place John Turturro foarte mult. Bine, prima dată când am văzut, cred că a fost în Batmanul ăsta nou, ce joacă pe Falcone, cred. Foarte bun. El are genul de rol în care e mai bătrân și mereu îi place să respecte regulile, să nu se împotrivească firmei sau ceva în genul și mereu preferă să stea foarte cu minte și să respecte orice regulă, să de exemplu, nu că e perfecționist neapărat, dar dacă vede o cafea pe masă, pe biroul lui ceva în genul, cafea nu trebuie să stea aici, trebuie să stea la bucătărie. Pixurile, de ce nu scrie aici că sunt pixuri? Trebuie să pui o etichetă cu pixuri ca să știe lumea unde sunt pixurile. Are o chestie de asta care e foarte bine construită și mi-a plăcut de el din prima, cu toate că în unele momente m-a mai enervat, că are el o conexiune mai ciudățică cu un personaj care mie, normal, îmi place de actorul ăla foarte mult. Vorbesc de Christopher Walken, ce joacă pe Bird. La început m-a enervat, dar în sezonul 2 a început să-mi placă. Cumva conversațiile lor și conexiunile pe care le aveau au avut o scenă atât de dramatică, tristă în sezonul 2 încât eram wow, da, îmi place de fapt ce se întâmplă între ei doi. Și da, cam astea sunt personajele, mai avem câțiva villaini de care cumva aș vrea să vă las pe voi să-i descoperiți pentru că sunt atât de colorați. De exemplu, îi un tip, Mr. Milchick îl cheamă, când o să vedeți serialul o să înțelegeți, care e cumva supervisorul etajului unde lucrează ăștia, el trebuie să aibă grijă de ei, să se asigure că se simt bine și că nu e ceva rău prin, pe la etajul ăla sau ceva în genul. Și omul ăsta, mai țineți bine ce am zis de Brit lor, că poate să meargă de la tristă, la fericită, la supărată. Omul ăsta o face atât de bine chestia aia. Deci omul ăsta merge de la un zâmbet, așa, apoi merge și mai supărat. Deci energia și felul în care își livrează replicile e un vibe. Îl simți și l-am dat te afiorii în unele scene cu el. Au început să-mi apară reel-uri cu diferite line-uri de ale lui, pentru că omul ăsta le livrează prea bine și e unul dintre preferații mei pe urmă, dacă nu chiar preferatul meu și apoi ar veni Brit Lower. Și apoi de-abia să zicem Zack Sherry, ce joacă pe Dylan. Cam așa ar fi la mine topul. Dar holy shit, e atât de bun și stați cu ochii pe el când vedeți serialul pentru că nu o să regretați, cu toate că ar trebui să fie considerat villainul serialului, cum ar veni, că mai îți villain pe tot parcursul serialului să vezi villain, dar e una specifică care cumva serialul ți-o împinge neapărat să o urăști.
Și cam asta au reușit să facă cu mine. Eu o uram pe femeia aia până la sezonul 2, să zicem. La sezonul 2 am început să o mai accept, ca să zic așa. Dar nu prea îmi place personajul ei. E cam singurul personaj de care mă pot plânge mare parte, că uneori mi se pare că acting-ul ei e cam exagerat și că she's doing too much. Poate o să înțelegeți când vedeți serialul, dar mie nu mă dă pe spate. E cam singura mea problemă când e vorba de personaje, dar e acceptabilă. Nu e ceva în genul în care trebuie să opresc serialul că a apărut asta. Nu e chiar așa, dar e ok. Acum hai să vorbim de o chestie ce îmi place mie foarte mult în serialul ăsta, cinematografia. Cinematografia din serialul ăsta e pita lui Dumnezeu. Adică, nu știu cum să zic, dar shot cu shot egal simetrie. Nu există o singură, nu știu, filmare, un singur shot, un singur ceva care să nu fie perfect simetric, perfect CG'd, perfect angled, n-ai cum. Deci tu dacă găsești un shot, faci screenshot și îmi trimiți și zici ăsta nu arată bine, nu știu, îți iau un Big Mac sau ceva, n-am nicio idee, frate, dar e un tablou. Tot serialul ăsta e un tablou. Fiecare episod pe care îl alegi, pui pauză și observi artă. Pentru că sunt unele shot-uri care sunt făcute cu drona de sus, unele shot-uri în care filmează un coridor alb, unele shot-uri în care le filmează birourile, pentru care, e o cameră foarte mare pentru doar 4 birouri, că doar ei lucrează în toată sala aia și te gândești, de ce e așa de mare biroul ăsta, sala asta, dacă sunt doar 4 oameni ce lucrează aici? Pentru că e calculat totul să arate foarte bine. Serialul ăsta știe când să filmeze ceva obscur, pentru că se folosește de foarte mult de încăperile astea foarte obscure ca să dea un vibe anumit și mi-a plăcut chestia asta pentru că chiar simțeam fiecare shot ce voia să transmită. Locațiile, din nou, în mare parte arată foarte bine chiar și pe interior, ceea ce ești, ok. Pentru că unele episoade se întâmplă doar în interior, dar altele doar afară sau, jumătate. Dar și shot-urile de afară atât de frumos, cu toată zăpada aia, cu munți, cu râuri, cu nu știu ce. În primul sezon avem doar în mare parte orășelul în care e și compania asta și nu vezi foarte multe, vezi doar casa în care stă Scout și în sine compania. Câte un pic din casa lui sora lui Scout sau așa mai departe. E interesant. E interesant, atât pot să zic. Dar în sezonul 2 s-a văzut că a urcat bugetul. Oricum are buget mare, de la sezonul 1 pot zic că are un buget mare, se observă. Dar sezonul 2 au ridicat bugetul și au mers în niște locații foarte interesante la modul de la munte sau a fost o scenă unde au mers pe o insulă, kind of, o arătat a fi un loc foarte Irish, cu toate că nu e o zonă Irish absolut deloc, dar în fine, nu știu unde era filmat, dar s-a văzut că au vrut să ducă asta mai la extrem, să nu zic că e un serial doar se întâmplă într-o companie și aia e tot. Și am putut aprecia chestia asta. Îmi place arta și îmi place să văd arta, dar îmi place să văd arta cu o poveste, dacă știți ce vreau să zic. Pentru că e un episod, o să vă zic episodul, e din sezonul 2, episodul 7. În episodul ăla e genul de episod care ar trebui să îți ofere o grămadă de răspunsuri. Pentru că, v-am zis, e un serial misterios, nu afli toate dintr-o dată și trebuie să ai răbdare să afli pe rând, detalii. Și episodul 7 e doar artă, nu mi oferă poveste. E atât de multă artă încât mă obosea psihic. La un dat mi se închideau ochii. Bine, poate eram și obosit, eram într-o stare obosită, că nu pot zic că e groaznic episodul, e chiar foarte bine făcut. Are un filtru specific pe lens care dă un vibe atât de frumos, personajele sunt foarte colorate din episodul ăla, shot-urile sunt lineare, foarte bine făcute. E super filmat și ca și artă și ca și muzică, tot. Când zici că, mă uit la un serial care are un fel de mister și vreau să aflu niște chestii și zice serialul, uite, în episodul ăsta o să afli chestiile astea, te aștepți să zici, ok, hai să vedem, nu să-mi arăți doar artă după artă. De aia mi se pare că oamenii mei au încercat foarte mult să arate cinematografia, ce pot să facă cu un serial. Ceva ce nu prea mai vedem la seriale, că în general serialele ce avem acum e Squid Game, From sau multe alte chestii de genul care, știi, pe mine cumva mă distrug mental, nu suport să aud asta, dar în fine. Și am putut aprecia măcar atât, dar că, eu mă uit la Severance, nu mă uit la One Piece. Să stau aici 13 episoade să aflu un detaliu, ca după aia să mă întreb, de ce are legătură detaliul ăsta cu asta, știi? Pentru că
serialul are problema asta care, nu neapărat că e o problemă, dar le place să joace cu viewerul care îți oferă un detaliu și de la detaliul ăla și mă gen, ok, mi-ai dat detaliul ăsta, dar eu încă mai am o întrebare și detaliul ăsta mi-a dat și mai multe întrebări. Ce mă fac acum? Mă panichez, știi? Are problema asta. Pentru mine cel puțin, pe mine mă frustrează, dar nu atât de mult. E doar pentru că sunt nerăbdător, n-am chef să aștept de multe ori și de-aia probabil mă las de multe seriale. Muzica, acum să vorbim de muzică, muzica e foarte bună, intro nu o să uit, intro-ul ăla, e foarte bun. E genul de intro, știți cum intro la Breaking Bad sau Better Call Saul în care cumva l-ai lipit pe creier, că na, intro, da, break, nu știu să-l în fine. Așa e și cu serialul ăsta, am imagine de la intro în cap, am tot felul de chestii și da, e bun, e bun. Muzica pe alocuri și ca și sunete, absolut genial. Știe cumva să-ți ridice tensiunea sau când să te facă să te simți calm sau când să, nu știu, să te simți precaut legat de o chestie, e foarte bună. Deci pe muzică nici nu o să vă dați seama cât de bună e, că nu, cumva e genul care la un moment dat e white noise și după aia dintr-o dată începe tare și te lovește emoțional și ca și, nu știu, are unele episoade cu jazz, un episod în care e doar jazz și iubesc jazzul. Jazzul din episodul ăla e atât de bun și cumva în episodul ăla toți dansează, îi vezi acolo și ești, da, man, despre asta vorbesc. E foarte bun, foarte bun. Vreau să zic că noi nu prea mai avem genul de seriale, nu prea mai găsim seriale de genul ăsta. Și asta e datorită faptului că mulți oameni preferă cantitatea față de calitate. Severance, de exemplu, a pornit în 2022, a fost lansat primul sezon în 2022 și trebuia să apară sezonul 2 în 2024, dacă nu mă înșel, dar a fost situația cu greva și poate cu COVID-ul și cumva s-au mai oprit niște situații la producție și cumva a apărut la început de 2025, în ianuarie. Și din cauza asta o să apară mai greu și sezonul 3, probabil o să apară prin 2026-2027. Asta e, eu nu mă plâng. Eu sunt de părere că, uite cum și-a delay Batman 2 sau Spider-Man 3, animația. Foarte bine că și-au delay în același timp. Bine, să nu fie prea mult, să nu fie așa, da? Dar ideea e că îmi place când cineva stă și vrea să creeze ceva foarte prețios, foarte bun, să ofere calitate. Netflix, cantitate. Da, avem la Netflix pe Mike Flanagan care mai face seriale, acum mai avem și pe David Fincher ce face filme, slash, o mai lucra la niște seriale. Dar rar, o dată pe an, sau poate chiar o dată la 2 ani primim ceva bun de la Netflix. Acum nu mă pot gândi nimic, nu pot... Ultima chestie bună de la Netflix a fost Queen's Gambit, care nici aia nu a fost nu știu ce. Să vorbi de serialul ăla, cred că undeva la 6 luni de zile și după 6 luni de zile a fost ceva în genul... Știi serialul ăla cu șah? Da, bine. A fost interesant. În schimb, Severance e genul de serial care oferă calitate atât de bună încât n-ai cum să uiți de el. Povestea e atât de bună craftată încât ești bum, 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 bum. E doar bum după bum și ești acolo. Simți ce simt personajele. Îs niște momente atât de drăguțe cu personajele astea. E atât de sweet. Iubești lumea aia, parcă, cu toate că trebuie să urăști compania aia, dar o iubești. Pentru că serialul te face să-ți pară rău. Mie, la ultimul episod din sezonul 2, oficial pot zic că e cel mai bun episod din televiziune pe care eu l-am văzut personal. Și da, știu că există Breaking Bad, știu că există episoade din Better Call Saul sau din Game of Thrones, The Battle of Bastards, sau cum se numea episodul ăla, care e foarte bun. Da, există momente de astea în televiziune care sunt, știi, foarte bune. Dar Severance, ultimul episod din sezonul 2 e ceva care pentru mine o să rămână în suflet, pentru că eu rar văd un serial care să mă captiveze în halul ăsta. Ce? Dexter? Dexter e bun. Nu pot să zic că e rău. Dar uneori lipsește de substanța la Dexter și aici nu a lipsit absolut deloc la sezonul 2. Și poate vă întrebați, da, sezonul 1 e bun și apoi la sezonul 2 la Severance coboară nivelul un pic. Buddy, mereu sezonul 1 o să fie bun la orice. Uite, primul album al lui Travis Scott, Rodeo, a fost genial. Da? Apoi
anul următor au lansat Birds in the Trap, Singing McKnight. Ăla a fost foarte trash comparat cu Rodeo. Mereu primele chestii sunt mult mai bune. Dar Severance nu a coborât nivelul atât de jos. Ori mai ridicat ștacheta cu unele momente. E altceva. Într-adevăr, mereu primul sezon al serialului e ceva gen, wow, ce bun, nu știu ce. Și apoi, sezonul 2 e un pic mai jos, doar din cauza pentru că tu știi deja plotul, nu că efectiv e mai slab. Da? Deci nu aici e problema. Problema e la tine pentru că tu consideri că o să fie mult mai bun. Pentru că și eu am avut așteptarea asta și regret că am avut-o. E la fel de bun pentru mine, sezonul 2 ca și sezonul 1. Da, are unele momente ca și episodul 7 de care v-am zis, care mie personal un pic așa îmi displace, dar e la fel de bun. Are momente atât de colorate cu personajele astea și le iubești din ce în ce mai mult. Urăsc cliffhanger-urile, dar acum că mă tot gândesc la sezonul 2, are un cliffhanger și trebuie să stau aproape 2 ani după sezonul 3. Ok. Cam atât am de zis. De tot serialul ăsta. E un masterpiece. Dacă vrei să știți notele pentru serialul ăsta, probabil la sezonul 1 i-aș da un 9,5 și la sezonul 2 i-aș da un 9 în cap sau ceva în genul. E aproape de 10. Probabil o să fiu în 10 după ce e gata tot serialul. Da, cu toate că încă am o grămadă de întrebări ce o să se întâmple. Cu toate că știu că nu o să aibă un final fericit. Și pot doar să mă plâng de chestia asta. Dar, da, uitați-vă la Severance. Lăsați prostiile, I guess. Uitați-vă la Severance. Foarte bun.